George Topârcean, Balada morții. Cobora pe topolog dintre munți la vale și, la umbra unui stoc, a căzut din cale. În ce vară? În ce an? Anii treca, apa, el era drumeț sărman, muncitor cu sapa. Oamenii l-au îngropat într-un loc aiurea, unde drumul către sat taie în lung pădurea, și de atunci, lângă mormânt, plov cu frunza rară s-au zbătut ușor în vânt zile lungi de vară. Soarele spre a sfințit și-a urmat cărarea, zi cu zi l-au troienit vreme și uitare. Dimineața ca un fum urcă pe coline zvon de glasuri dinspre drum până-n preajmă-i vine. Peste vârfuri lunecând în argint, conduri înfioară când și când liniștea pădurii. Numai colo într-un frunzar galben în lumină stă pe o crangă de arțar pasăre străină. Stă și-așteaptă fără glas, parcă să măsoare cum se mută ceas cu ceas umbra după soare. Astfel, tot mai neștiut spre adânc îl fură și îl îngroapă în sânui mut veșnica natură. Vara trece, pe cărări frunza în codru sună, trec cernite în serări nopți adânci cu lună, iar când norii învăluiesc alba nopții, Doamnă, peste groapa lui pornesc vânturi lungi de toamnă.